Măi, oameni buni, mie începe să-mi placă din ce în ce mai mult America de Sud, adică m-am îndrăgostit efectiv. Dacă puteți să vă imaginați la mic dejun să mănânci carne fiartă, carne din abundență, tot felul de cartofi, porumb. Și totul se mănâncă cu lingura. Exact. Fără furculiță și fără cuțit. Cuțit nici în Columbia nu prea ne-au dat, deci închipuiește că te duci la fast food, nicăieri nu ne-a dat nimic, nu tutatcăm, nu lingură, nu mănuși, furculiță. în schimb se dau mănuși. Mănuși de unică folosință, eu am avut impresia că sunt la Lucoil și alimentez, fiindcă sunt exact aceleași mănuși. Dar na, e fain, face parte din aventură, nouă ne place foarte mult. Acum am hotărât să mai rămânem o seară aici în orășelul ăsta, fiindcă azi fiind vineri, mâine e sâmbătă, mâine dimineață o să avem parte de acel târg imens, de acea piață, vrem să o vedem neapărat. Aseară am fost deja la ruptul târgului, deja se întunecase în piață să ne luăm niște fructe, nu vreți să știți, cred că ne-am cumpărat 10 feluri de fructe, câte 2 din fiecare, 2 mango, 2 kiwi, 2 de alea, 2 de alea. La urmă am plătit $2 jumate. $2.30. 30. $2.30. Da, în Ecuador ce este foarte interesant e folosesc dolarul american ca currency-ul lor. Na. Deocamdată ne place foarte mult drumurile. Drumurile din Ecuador sunt și mai bune ca cele din Columbia. Adică am venit pe 2 benzi, 100% tot drumul, cei 170, 80, 90 de kilometri numai pe 2 benzi, unde nu era blocat, bineînțeles. Nici o groapă nu am văzut, nu am dat de nicio groapă. În Columbia au fost gropi destule, dar aici nu, deloc, frate, deloc. Așa că până acum e tot ok. Mâine probabil plecăm spre Quito, nu? Spre capitala Ecuadorului. Urmează să ne uităm și noi un pic pe YouTube să vedem ce mai e de vizitat în zonă. Cum v-am spus, nu avem niciun plan dinainte stabilit, așa că rămâneți cu noi, vă pupăm și ne vedem în data viitoare. Hai, ceau, Pa, pa!